ceea ce este iarba pentru pământ, ceea ce sunt pești pentru mare, ceea ce sunt păsări pentru aer, ceea ce sunt cuvintele de dragoste pentru om. Dar aici unde este rolul poeziei? Ce înseamnă poezie în carne? Caut fericirea în lucruri mărunte, pierdut în întuneric, n-are cine să mă asculte. Prieteni nu mai am, au dispărut cu timp, se schimbau la față exact ca anotimp. Îmi văd în drumul meu, cu toate că-i pustiu, privesc în jur și observ că totul e cenușiu. Și-am prea puține momente în care simt că-s viu, și tot din tristeți m-am apucat să scriu. Toți ăștia mici au crescut cu trapul, iar eu sunt fericit că am crescut cu nimeni altul. N-am învățat la școală ce m-a învățat rapul, m-a format și m-a învățat să țin ridicat capul, să țin ridicat capul. Din suflet rup bucăți și le așez pe foaie, îmi calmează spiritul exact ca și o ploaie. Rătăcim prin picături ca o rază de soare. Mersi că mi-ai arătat ce simți atunci când doare, și noaptea mă pierd în cântec de viori. Sute de mii de gânduri încep să simt fiori, și folosesc cuvintele pe poze de culori, să pot să pictez un cer și fără nori. Mergi înainte, sunt sigur că o să poți, să treci peste toate indiferent de greutăți. Ferește-te de cei ce-ți bagă bețe în roți, important să nu renunți, nu există, nu poți. Aș minți să spun că nu regret nimic, dar iarăși aș minți dacă aș spune că regret ceva.